Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. Aștept să dai. B. De la Bro, you are bulangiu. Stepu, bro. Ok. Stai că nu mai pot. de la Doamne, ce frumoasă e! I-aș da noaptea soarele. E. De la G. De la Glonț odată, înțelegi? De la Hai, gata, dă-i frumos. litera I. In spate is 1. De la Let's go in the water. M. De la Muie! De la Nu am azi. O. De la Hai gen așa sus jos. De la Cum să nu te îndrăgostesc? De la Da, na, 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 na. De la Wait, don't shoot, bro. Don't shoot. I kiss you.